De la sepsis la șocul septic. De ce începe pacientul să moară? În prima parte am văzut că bacteria nu este adevăratul vinovat, ci răspunsul exagerat al organismului este. În partea a doua am înțeles cum recunoaștem că organele încep să sufere. Iar acum vreau să răspundem la întrebarea pe care orice medic și-o pune când vede un pacient septic. De ce unii pacienți se recuperează, iar alții în doar câteva ore intră în șoc septic? Imaginează-ți din nou orașul nostru. Drumurile sunt blocate, poliția trage peste tot, pompierii inundă cartiere întregi, fabricile încep să se oprească. Dar încă există curent, încă există apă, încă există combustibil, orașul încă funcționează, doar că foarte prost. Acesta este sepsisul. Acum imaginează-ți că dintr-o dată centrala electrică începe să cedeze și ea. Pompele de apă nu mai merg, semafoarele nu mai funcționează, ambulanțele nu mai pot circula. Orașul intră în colaps. Acesta este șocul septic. Care este diferența dintre sepsis și șocul septic? Foarte mulți rezidenți le confundă. Și este una dintre cele mai frecvente întrebări la examen. Ține minte, în sepsis există disfuncție de organ. În șocul septic există o insuficiență circulatorie atât de severă încât organismul nu mai poate menține perfuzia tisulară chiar dacă ai administrat lichide corespunzător. Conform definiției actuale, pacientul are nevoie de vasopresoare pentru a menține o presiune arterială medie de cel puțin 65 de mm coloană de mercur și are lactatul peste 2 mmol la litru după resuscitare volemică adecvată. Aceste două elemente definesc șocul septic, sepsis 3. Dar de ce este lactatul atât de important? Foarte mulți studenți memorează lactatul mai mare de 2 și atât. Eu vreau să uiți cifra pentru o secundă și să înțelegi ce înseamnă. Imaginează-ți că fiecare celulă este o fabrică. Fabrica are nevoie de oxigen. Oxigenul este combustibilul. Dacă primește suficient oxigen, produce energie suficientă. Dar dacă nu mai primește, trebuie să improvizeze. Începe să producă energie pe o cale mult mai puțin eficientă. Iar unul dintre produsii rezultați este lactatul. Așadar, lactatul nu este dușmanul, lactatul este mesajul. Este ca fumul care iese dintr-o fabrică și îți spune nu mai funcționezi normal. Exact de aceea, un lactat crescut în sepsis sugerează că țesuturile sunt hipoperfuzate și că organismul începe să intre într-o stare critică. Nu tratezi lactatul, tratezi motivul pentru care a crescut. De ce scade tensiunea? Foarte simplu. Îți amintești autostrăzile. Vasele s-au dilatat. Acum imaginează că ai aceeași cantitate de apă, dar conducta este de 2 ori mai largă. Presiunea scade, în plus, capilarele devin permeabile. Și aici apare un concept extrem de important. Capillary leak. Imaginează-ți că ai un furtun plin cu găuri. Apa încă există, dar începe să iasă peste tot. Exact asta se întâmplă cu plasma. Lichidul părăsește vasele și intră în țesuturi. Pacientul poate fi edemațiat și în același timp, în interiorul vaselor, să nu mai existe suficient volum circulant. Acesta este unul dintre motivele pentru care administrăm lichide la începutul tratamentului. Nu pentru că pacientul a sângerat, ci pentru că o parte din lichid a părăsit compartimentul vascular. Dar dacă îi dai lichide și tot nu merge, aici intrăm în șocul septic. Și apare întrebarea, de ce nu este suficient serul? Pentru că problema nu mai este doar volumul. Problema este că vasele au pierdut tonusul. Sunt complet relaxate, este ca și cum ai încerca să umpli un balon uriaș cu un pahar de apă. Oricât ai turna, presiunea nu crește suficient, de aceea folosim vasopresoare. Ele nu omoară bacteria, ele strâng vasele și permit sângelui să ajungă din nou la organe. De ce tocmai noradrenalina? Imaginează-ți că ai o conductă foarte largă. Noradrenalina este muncitorul care vine și strânge conducta. Nu face conductă nouă, nu repară endoteliul, dar crește rezistența vasculară și ajută la menținerea perfuziei organelor până când tratamentul infecției începe să-și facă efectul. Acesta este motivul pentru care este vasopresorul de prima alegere în șocul septic. Acum apare o întrebare foarte importantă. Dacă problema este răspunsul exagerat al organismului, de ce nu administrăm doar antiinflamatoare puternice? Pare logic. Dacă armata este problema, oprești armata. Nu? Dar dacă oprești complet răspunsul imun, cine mai luptă cu infecția? Aici este echilibrul dificil din sepsis. Trebuie să controlezi inflamația, dar fără să paralizezi complet sistemul imun. De aceea, tratamentul nu înseamnă doar oprirea inflamației, ci susținerea funcțiilor vitale și eliminarea cauzei infecției. Și acum vreau să-ți dau o imagine pe care să nu o mai poți uita niciodată. Imaginează-ți că organismul este o casă. Infecția este un incendiu într-o cameră. Într-o infecție simplă, pompierii sting focul. Casa rămâne întreagă. În sepsis, pompierii sparg geamurile, dărâmă pereții,
inundă camerele. Casa începe să se degradeze. În șocul septic, acoperișul începe să cadă. Și dacă nu intervii imediat, casa nu mai poate fi salvată. Și aici apare întrebarea pe care trebuie să-și o pună orice medic. Acum că am înțeles ce se întâmplă în organism, care sunt primele lucruri pe care ar trebui să le fac în următoarele 60 de minute? Pentru că în sepsis există o expresie pe care merită să o ții minte. Nu este suficient să tratezi corect, trebuie să tratezi la timp. În partea a patra vom intra în partea practică a capitolului din Kumar. Recunoașterea rapidă, recoltarea hemoculturilor, administrarea antibioticelor în prima oră, resuscitarea volemică, vasopresoarele, reevaluarea tratamentului, cele mai frecvente capcane care apar atât în gardă cât și la examenul de rezidențiat. Ne revedem în partea a patra.